Frumoși mei vărsători, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea bonus pentru luna mai. Cum vom face această etalare? Vom scoate 3 mesaje din acest minunat oracol, iar cu acest set de cărți vom scoate, nu știu, clarificări și vom vedea ce interpretare le dăm. Că vor fi sfaturi, că vor fi alte explicații, vom vedea. Înainte să trecem la treabă, vreau să vă anunț că, așa cum v-am spus în ultimul material, voi deschide un canal strict despre astrologie. Acest canal a fost deschis, există materiale, se numește, pe YouTube îl găsiți sub denumirea Logica Astrelor 26, că s-a născut în anul 2026. Celălalt canal, deja v-am anunțat despre el, nu mai are sens, oricum o să vă las în descriere linkul. Pentru cei care mă vedeți pe TikTok, astrologia și tarotul vor rămâne pe același canal, însă mai există un canal pe TikTok în care vorbesc despre tematici psihologice, spirituale, despre viață, vom vorbi despre iubire, despre relații și despre multe alte subiecte. Acel canal se numește Fără Mască 26, că și el tot în 2026 s-a născut, așa că puteți să îl căutați cei care mă vedeți pe TikTok, da? Bun, hai să începem să vedem care sunt mesajele bonus pentru vărsători. De acum înainte, dragii mei, pe fiecare canal în parte ne vom vedea într-o anumită măsură. De 2 ori pe lună cu tarotul aici, de 2 ori pe lună, de 2 ori pe lună pe canalul cu tematici psihologice și de 2 ori sau mai multe ori pe lună cu astrologia, pentru că acolo sunt mult mai multe de spus. Bun, hai să vedem. Vom scoate mesajele cu fundul în sus sau cu fața în jos, ca să fiu mai elegantă, și le vom lua unul câte unul să vedem cam ce au de spus. Aceste mesaje, bineînțeles, că sunt valabile pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în vărsător. Hai să vedem. Primul mesaj, al doilea mesaj, al treilea mesaj, iar la capătul cărților avem curge. Dragă vărsător, ori tu ești într-o energie fluidă în care te lași, nu că te lași dus de viață, atenție, să nu se interpreteze greșit, te lași, îți dai voie ca viața să-ți aducă ce are de adus pentru tine. Aici avem imaginea acestei persoane care este foarte dezvoltă și are o poziție corporală foarte interesantă. Este cumva și are o privire pusă pe șotii, are umbrela pentru că plouă, da? Și totuși poziția ei este: nu mă interesează cum e timpul afară, eu am ieșit să mă bucur de viață, da? E o stare interesantă, aș spune. În ciuda faptului că poate în viața unora dintre voi tună, fulgeră sau plouă, atitudinea este una de fluiditate, de adaptabilitate. E foarte ok. Dacă nu aveți această atitudine, încorporați-o. E ca și cum un mesaj direct către unii dintre voi care vă spune: chiar dacă tună și fulgeră în viața ta, încearcă să preiei sau să implantezi în tine, da, implementezi, mai bine zis, în viața ta această atitudine de nu contează, mergem înainte, trebuie să e o perioadă de readaptabilitate, da? Sau de adaptabilitate, nu știu dacă e corect spus Aici avem primii pași ca mesaj. Hai să vedem la ce se referă, ce vor să ne spună, care sunt primii pași pe care ar trebui să îi faci în acest context, da? Sau ce pași trebuie să faci în această perioadă. Pajul de monede și 2 de monede. Mai interesant. Ok, aici se referă la a face niște pași sau mă rog, a face un prim pas către ceva. Acum fiecare dintre voi, bineînțeles că nu toți avem aceeași situație, nu toți trebuie să ne mișcăm în aceeași direcție, fiecare dintre noi trebuie să facem niște pași într-o arie respectivă a vieții noastre. Iar aici avem această imagine a unui paș de monede care, toți pașii sunt mesageri sau sunt, hai să zicem așa, curioși sau sunt această energie
a copilului jucăuș din interiorul nostru, da? Este imaginea adolescentului din noi. Ideea este că pajul de monede poate face referință la o investiție, pentru că el are o monedă în mână, ăsta vine cu o monedă. Fie că este vorba despre a investi în a face primii pași către a demonstra ceva sau a investi în ceva, fie că trebuie să investești încet aici, nu e nicio grabă, ăsta nu se grăbește și nici nu face investiții wow, da? Ca și cum nu trebuie să demonstrezi nimănui că cine ești, ce ai de oferit și așa mai departe. Nu, începe să demonstrezi să faci anumite lucruri mărunte, dar care să ducă la hai să spunem așa, la un rezultat echilibrat. Da. Dacă e vorba despre a face primii pași către o relație, aici este a investi cu mici detalii. Fii mai atent cu partenerul respectiv sau dacă ești deja într-o relație, începe să investești încet în a face lucruri concrete, mai adu un cadou, o floare dacă ești bărbat, mai fă ceva, fă-i cafeaua, nu știu, habar n-am, mici detalii, aici nu trebuie să faci, wow, cine știe ce mare lucru, nu. Să demonstrezi anumite că ești interesată ca persoană și că vrei ca totul să fie bine. Despre asta este vorba. Dacă vrem ca totul să fie bine în viața noastră, trebuie să învățăm să facem anumite lucruri să fie bine, da? Și bineînțeles că trebuie să vină și de la noi. În cazul în care nu vorbim despre o relație, aici putem să vorbim despre echilibru interior. Da. Dacă eu aici, pentru unii dintre voi, sunteți pe flow, iar alții dintre voi aveți nevoie să implementați acest flow, indiferent că turnă și fulgeră în viața voastră, încercați ca atitudinea voastră să fie una de nu mă las, da? Nu mă las influențat atât de mult de tunetele și fulgerele din viața mea, ci încep să fac primii pași către a mă echilibra. Încep să investesc în mine, sunt atentă la mine, văd cam care sunt, cum să le numim, care sunt dorințele mele, nevoile mele, da? Și atunci încep să mă centrez pe ele, care sunt dezechilibrele mele ca să investesc în ele, da? Deci despre asta este vorba. Important e că mesajul este fă primii pași. Nu trebuie să faci toți pași odată acum. Primii. Avem recunoștință, al doilea mesaj. Hai să vedem la ce se referă. As de bâte. Și cavaler de bâte. Acum, dacă mesajul este de recunoștință, recunoștința ce înseamnă? Sunt recunoscător că ce? Că viața mea m-a dat o oportunitate, fie m-am împăcat cu partenerul de viață sau fie ne-am dat o altă oportunitate, fie încercăm un nou început aici, da? Orice as arată un nou început. Am avut parte, sunt recunoscător că am avut parte de o nouă oportunitate în viața mea. Și aici sfatul este: profită de această oportunitate, dragă vărsător, investește în ea încet, caută ca intenția să fie una de echilibru. Aici nu pot să spun altceva. Mesajul este foarte clar. Fii recunoscător că viața ți-a oferit o altă oportunitate pentru care să merite să lupți, îmi vine să zic. Pentru că fiecare cavaler în parte vorbește despre o acțiune, despre o luptă în general. Și asta luptă pentru ceea ce îl atrage. Acum,
Dacă nu există nimeni în viața voastră, da, pentru cei care tună și fulgeră și sunt supărați pe viață și trebuie să învețe să-și schimbe atitudinea, aici e vorba despre a învăța, într-un fel sau altul, să fie recunoscători. În general trebuie să fim recunoscători vieții pentru toate oportunitățile pe care le-am avut și pe care le-am profitat. Nici măcar nu contează cu ce te-a binecuvântat această viață. Poate îți merge foarte bine din punct de vedere financiar, poate pentru alții dintre voi vă merge foarte bine așa singuri, vă place să fiți singuri, sunteți borlaci din ăștia cuceritori, tineri și neliniștiți, poate de ce nu. Aici vorbesc despre cheful ăla nebun de viață. Doamne, eu sunt, chiar dacă poate acum, nu știu, trec printr-o perioadă agitată, tună și fulgeră, dacă investesc în mine să mă pun pe picioare, voi găsi această putere de a fi recunoscător pentru faptul că, băi, îmi trăiesc viața așa cum îmi place, fac ce vreau, vin când vreau acasă, eu închid, eu deschid, cum se zice în românește, da? Acum, eu aș spune că și inclusiv în viața voastră, în această perioadă, poate să apară o oportunitate de ceva nou. Nu aș putea să spun că pe partea amoroasă, nu. Nu, dacă era asul de cupe, ziceam, da, e amoros, domne. Dar nu, aici vorba despre ceva nou, o nouă oportunitate pe care tu va trebui să o profiți. Poate fi o invitație, poate fi... Bâtea înseamnă și comunicare, poate fi vorba de un câștig de cauză, depinde, nu știu, habar n-am. Poate fi vorba de invitație la, uite, îmi place, nu știu, primești un mesaj, îmi place de tine, habar n-am, te invit la o cafea sau vrei să mergem la o cafea. Poate fi vorba despre o persoană care simte o certă atracție față de tine sau, mă rog, este interesată să te cucerească și probabil că va încerca să te... Poate că e doar o invitație, în principiu, aș spune. E ca și cum aici se spune, acceptă, domne, acceptă, schimbă-ți atitudinea asta de furtună, nu mai fi supărată pe viață, pune și tu din partea ta, da? De ce? Hai! Nu pot să intru în amănunte mai multe că, vezi, Doamne, vă place, nu vă place persoana, aici voi sunteți cei care veți ști dacă simțiți vreun interes față de persoana asta sau nu. Eu nu pot să zic, du-te cu râtul satului că, na, ți-a zis cărțile. Nu, fiecare ține de noi, da? Avem liberul arbitru să alegem. Ideea e că aici vorbim despre o oportunitate și un cavaler cuceritor care va încerca probabil să îți facă o invitație. Mă rog, un cavaler sau poate tu ești bărbatul și te atrage o femeie, da, tu ești singur, te atrage o femeie, dacă e vorba doar despre a mai face o cucerire la activ, aici, ține de femeia respectivă dacă va accepta sau nu. Următorul mesaj, wow, avem un nu aici, un refuz ceva sau pur și simplu ți se spune nu. Hai să vedem la ce se referă, de ce nu, ce se întâmplă aici. As de spade, wow, foarte tare. Ok, a mai ieșit încă un as. Măi, 3 ași la voi deja. As de monede și temperanța. Aici zice nu. Mesajul e nu. La ce zice nu? Nu mai fi atât de strict. Aici avem mesajul principal de adaptare, da? De flow. Încearcă să fii fluid.
Nu fi că poți. Aici poate să fie mentalul, da? Mintea, fixismul vărsătorului, pentru că știm că vărsătorul vorbește, este un semn de aer fix. Ce înseamnă aer fix? Mintea noastră este, mentalitatea noastră este cumva fixistă pe ceva anume, pe o idee anume, pe o credință anume, da? Și aici zice nu. Nu. Ai înțeles mesajul, da? Nu te mai alimenta din punct de vedere mental cu această credință fixistă că totul trebuie să fie ca la carte, totul trebuie să fie corect, totul trebuie să fie ca și cum nu cred în temperanța care e un înger. Nu cred până nu văd, până nu mi se dovedește, până nu mi se demonstrează, eu nu cred în nimic și în nimeni și nici în viață și bla bla bla. Și aici zice nu. 3 ași înseamnă oportunități, orice as înseamnă oportunitate. O oportunitate de a învăța să-ți trăiești viața cu pasiune, dar nu pasiune sexuală mă refer, cu voință, cu dorință și cu foc, Doamne, că de-aia avem o viață, să o trăim, nu să stăm așa să ne refuzăm, că e un refuz practic. Ca și cum refuzi un nou început sau refuzi oportunități în viața ta. Și aici cumva sfatul este nu mai refuza, da? Nu-ți mai tăia singur oportunitățile din viața ta, inclusiv materiale, financiare, numește-le cum vrei tu. Ați văzut filmul ăla cu Jim Carrey de acum 500.000 de ani, care, nu mai știu dacă se numea Spune da, era ceva de genul, da? Foarte tare că mi-a adus aminte de acel film, această etalare, ca și cum nu spune niciodată nu, spune întotdeauna da. Oricărei oportunități, bine, nu oricărei invitații, ca să ne înțelegem, aici trebuie să existe un cert echilibru, da? Deci să nu luăm totul de-a gata sau așa, motamo, din ce spun eu, nu. Când trebuie să spui nu, învață să spui nu, dar trebuie să existe coerență și trebuie să existe, hai să zicem așa, realitate, practicitate, da? Echilibrul trebuie să existe în viața noastră. De-aia se zice că avem liberul arbitru. Liberul arbitru nu este un cuvânt inventat care nu are nicio noimă. Bă, da, are foarte mare noimă, pentru că noi decidem. Nu lăsăm pe altcineva să decidă pentru viața noastră. Da sau nu? E bine, aici e vorba despre, pentru unii dintre voi, nu mai refuzați oportunitățile care vi se oferă, nu mai ziceți nu prin cuvânt, orientându-vă doar despre dacă nu văd, nu cred. Dați-vă voie, aici tot despre un soi de flexibilitate, la fel cum vorbește și această carte, tot despre un soi de flexibilitate este vorba. Încearcă să flexibilizezi această nevoie a ta de ca lucrurile să se întâmple într-un mod cert, corect, ca la carte, cum crezi tu. Dă-ți voie doar să se întâmple lucrurile. Având 3 ași aici, eu aș spune că este vorba despre clarificarea foarte multor lucruri, începerea unei relații, poate la început foarte pasionale, dar în care trebuie investit. Da. Ca să se ajungă la ce? Avem 2 cărți de echilibru, ca să se ajungă la, în sfârșit, să se așeze, aș spune, calmitatea și să se așeze lucrurile și tu să trăiești în păcat, de ce nu, și fericit sau mulțumit aici cel puțin. Ideea este că lipsește asul de cupe. Lupta în această viață, dragii mei, fiecare dintre noi luptăm să fim împliniți, fericiți, satisfăcuți și așa mai departe. Nu putem să luptăm doar pentru a avea stabilitate financiară sau doar pentru
material. Nu, trebuie să existe un echilibru, trebuie să conștientizăm că în viața asta este despre căutarea echilibrului pe toate planurile. Aici avem cupe în această mâini, a acestui înger, da? Are 2 cupe din care varsă un lichid. Trebuie să învățăm că viața este despre a echilibra toate planurile noastre, nu doar planul sexual, mental, prin nu știu, învățare, de exemplu, sau dezvoltarea inteligenței, și doar planul material. Nu, lipsește asul de cupe. Ce facem? Unde este echilibru? Nu e. Trebuie să învățăm să introducem și această parte, acest as care ne lipsește. Faptul că când într-o etalare ies atât de mulți ași și lipsește unul care este practic cel mai important, pentru că toți căutăm să fim fericiți și împliniți, după cum am zis, este un semnal, să-l numim așa, care vrea să ne zică: centrează-te și pe partea cealaltă mai mult decât te centrezi pe celelalte lucruri din viață. Foarte tare, foarte tare. Nu e vorba de a refuza, da? Nu trebuie să refuzi în totalitate, să nu te mai ocupi de afaceri sau de bani sau să produci bani. Nu, Doamne ferește. Aici e despre, ok, hai să introduc că realitatea este și despre echilibru emoțional, despre iubire, despre vindecare, despre iertare, este despre a mă pune pe picioare, a învăța să fiu în pace. Temperanță înseamnă pace. Temperat ce înseamnă? Calm. Să fiu împăcat cu mine, cu viața mea și așa mai departe, pe toate planurile. Poate sunt împăcată pe toate planurile astea, dar nu sunt împăcată pe planul emoțional. Și atunci trebuie să găsesc, nu trebuie să mai refuz munca pe care trebuie să o fac pe plan emoțional. Cam asta este ideea. Foarte tare! Nu mai am altceva, dragii mei. Ne vedem pe tarot peste vreo 2 săptămâni. Așa că vă pupăcesc. Ne vedem data viitoare. Ceau!